sunt Aminda și sunt a 4-a oară consecutivă aici, la Romanian Ski Days. Sunt aici fiindcă îmi place la nebunie să schiez și de asemenea îmi place să cânt pentru nebunii frumoși care vin an de an aici, la Caprun. Joi sau vineri, nu contează cât durează, este ziua ta. Fugi și prinde clipa asta, strigă tare în gura mare că e ziua ta. Stai și ascultă piesa asta și o să vezi că totul bine și n-o vei uita. Fugi și prinde clipa asta, strigă tare în gura mare. Distracție și prieteni! Suntem la Caprun, la Romanian Ski Days pentru prima dată. Avem campionatul României în spate, zăpada mișto, purtea perfectă. La mulți ani România și nu uitați! Luni, marți, miercuri, joi sau vineri, nu contează cât durează, e cea mai bună zi. Stai și ascultă piesa asta și o să vezi că totul bine, e cea mai bună zi, e cea mai bună zi. We've come a long, long way together, through the hard times and the good. I have to celebrate you, baby. I have to praise you like I should. cel mai tânăr participant. Aplauze! Aș vrea să mixez
visez 20 de minute seara asta. Me press trigger, me no press people button. Nobody chat come face me with something. Like how me have 22 in a me something. Then I feel so forget the next 1,000 fool. Press trigger, me no press people button. Nobody chat come face me with something. Like how me have 22 in a me something. Then I feel so forget the next 1,000 fool. Anytime you ready for now we see start war. See who knows is spread it out from the style is the bomb, the dang, diggy diggy. Karumo I don't play with the bomb, the dang, diggy diggy. Şurada